În perioada 16-18 august, în Timișoara, va avea loc celebrarea orașului, care propune o serie de concerte în premieră în orașul de pe Bega, organizate de Centrul de Proiecte Timișoara. În cadrul acestei celebrări vor avea loc peste 100 de evenimente culturale, sportive și comunitare pentru toate vârstele, produse de organizații din Timișoara, finanțate prin Centrul de Proiecte. Artiștii care îi vor încânta pe timișoreni sunt Rita Ora, Passenger și Zdob și Zdub. Evenimentul a debutat în cadrul programului Timișoara 2023, Capitala Europeană a Culturii, și face parte din moștenirea acesteia. La prima ediție, din data de 6-8 octombrie 2023, evenimentul a avut loc în peste 60 de locuri de-a lungul râului Bega și s-a bucurat de prezența a peste 80.000 de spectatori, la cele peste 100 de evenimente din program. Timișorenii, și nu numai, sunt așteptați în luna august, în Parcul Civic și de-a lungul râului Bega.